Oceanul. Un loc frumos, misterios și plin de chestii care vor să te mănânce în pula mea. Revenind. Și în când vă duceți la mare, pe plajă, ziceți, mamă, ce frumos, ce liniște e. Da, nu, la gen 5 metri de tine sunt chestii care zici că le-am făcut eu în Photoshop la 3 dimineața când aveam somn. Astăzi vreau să vorbesc despre câteva creaturi din ocean și de ce nu-mi place mie oceanul, de ce este destul de terifiant dacă mă întreb pe mine. O să vă arăt niște pești care o să vă facă să nu vreți să intrați nici măcar în propria cadă. Deci dacă mâncați, poftă bună, baftă, eu am avertizat, peștii aia nu arată bine deloc. Hai să începem cu videoul. Ok, oceanul e imens și gen insultător de imens. Adică oceanul acoperă 70% din toată planeta. Noi trăim pe doar 30% din planetă și majoritatea blocului ăsta, 30% sunt gen biserici, mall-uri și parcări. Deci, practic, dacă să ne gândim, planeta e a peștilor, nu a noastră, ceea ce este șmecher, pentru că eu sunt zodia pești. Și tatăl meu de profesie este un pește. Tot veni vorba că oceanul e 70% din planetă. Știați că doar 1% din toată apa din ocean este potabilă, adică pe restul nici măcar putem să o bem. De ce acolo? Încă un fun fact, am explorat doar 5% din ocean. M-ați înțeles corect, 95% din ocean este unknown, încă este un DLC blocat, încă nu l-am plătit, nu avem destul level să ajungem acolo. Ceea ce chiar te face să te pui pe gânduri, că gen, am fost pe alte planete, avem poze de pe Marte, de pe Lună, dar nu avem poze din fundul oceanului, care gen e în curtea noastră, în spatele curții. Bine, adică în spațiu, gen, da, nu ai aer, mori, dar măcar nu e o presiune anume. Și adică când te duci cu submarinul, după o anumită adâncime, presiuni, o să mor de la presiune. Nu știu dacă v-ați uitat, am gen un an, doi, când s-au dus miliardarii aia să vadă Titanicul și submarinul lor era făcut din fucking folie de aluminiu și a făcut. Dar da, aia e presiune, am învățat ceva nou cu Ciprian. Cum am spus, acum o să vorbim despre viețuitoarele din ocean, sau cum îmi place mie să le zic, demoni, și cu cine altcineva să începem decât cu peștele lanternă din Nemo. Mult spus pește, bine zis lanternă, dar creatura aceasta care nu-mi dă pace de ani de zile încoa, de ce a fost chestia asta într-un film de copii, încă nu înțeleg. Pe scurt, arată ca un demon, are o lanternă în cap. De ce are o lanternă în cap? Pentru că are nevoie de lumină. De ce are nevoie de lumină? Pentru că trăiește la gen sub 1000 de metri în ocean, unde este mai întuneric decât în sufletul meu, după ce văd câte factura la curent de luna asta. Și când trăiești în pustietate și întuneric total, începi să arăți și tu ciudat. Adică uitați-vă la Anglia, coaie, și ei au dinții ciudați, pentru că stau mereu în întuneric și plouă și e nasol. Bine, dacă crezi că fosta ta relație a fost toxică, stai să auzi despre relația între femela peștelui lanternă și masculul. Niște context, femela este cam cât un pumn de mare, puțin mai mare. Rolul ei este să vâneze, să facă copii, să aibă lanterna aia, pentru că bărbații nu au, să facă totul pe scurt. Bărbatul este cam cât un deget. Rolul la bărbat este să profite de femeie. România, pula mea. Comentarii politice, ca de obicei, voi duc Ciprian. Revenind, cum am zis, femeia cea mare, masculul vine, mușcă femeia, se atașează de ea și nu se atașează emoțional, precum fac eu, pentru că ascult Deftones și nu sunt la fel care sunt băieții, chiar mă atașez. Se atașează fizic de femeie, își bagă dinții în ea, după aia buzele îi contopesc și devin un singur organism. Acesta fură nutrienți și proteine de la femelă, deci femeia mănâncă pentru doi la propriu, nu pentru că e gravidă, pentru că el are pălăbarul ăla cu ea. Și el, în schimb, îi dă spermatozoizi ca din nefericire pentru toți să repopuleze specia de demoni care n-ar trebui să vadă lumina, ce bine că oricum nu văd lumina. Bărbatul, cum am spus, doar mănâncă din femelă efectiv și ușor, ușor îi dispar și organele, pentru că nu mai are nevoie de ele, e complet dependent de femelă, devine un extraorgan pentru ea și femeile pot să aibă mai mulți bărbați deodată, cum ar fi în poza sau ne vedem o femelă, cum s-ar spune în termeni biologici, curvă, cu mai mulți masculi atașați de ea. Mi-aduce aminte mult despre cuplurile din România din 2025, în care femeia se duce la muncă și bărbatul parazit face muzică trap. Dar e ok, a găsit un băiat să-i facă mix master, promite într-un an o să ajungă sus, să vezi atunci ce vacanțe o să-ți dea cadou.
Următorul este pește transparent sau The Barrel Eye Fish sau, cum place mie să spun, ce morții mei. La ce mă uit? Coaie, ce e asta? Coaie, ce? Dumnezeu, dacă există, trebuie să-mi dai niște explicații pe el. La ce pula mea mă uit? Are două seturi de ochi. Bine, primul set de ochi sunt falci, ca să gen sperie predatorii, să cadă gen. Știți cum au tigrii urechile, deci că sunt ochi, ca să gen sperie predatorii, dar așa au și ăștia, I guess. Nici măcar nu am ce să zic despre ea, adică uită-te la ei, coaie, ce mai e de zis? Ce mai pot spune despre așa ceva? Au ochii puși pe verticală și poate să gen se uite în sus cu ei, ca un radar, dar în rest l-am văzut, nici măcar nu m-am documentat așa de mult, am zis că îmi ajunge ăsta de să apară în clip. Nu vreau să știu mai multe despre tine, coaie. Următorul pe listă este calamarul gigant. Calamarii giganți, de fapt, că pentru că sunt mai mulți, nu este doar unul, din păcate. Și din nou, ce vrei să zic la așa ceva? Pot ajunge la fel de mari ca un autobuz. Adică de seama să aștepți 335 să vină ăsta în locul lui. Also, încă un fun fact despre el, au ochii cât o farfurie. Sunt cei mai mari ochi de pe planetă, mai mari decât gen ochii la balene. La ce îți trebuie? Bro, nici măcar nu vezi la cât de întuneric e pe unde stai tu, la ce îți trebuie ochi așa mari? Dar da, revenind. De ce există așa ceva? Nu știm. Cum de gen nu e specia dominantă, nu știm din nou. Și că tot vorbim vorba de chestii mari. Fun fact, este o balenă prenumită cea mai singuratică balenă din lume, care gen are vocea atât de groasă pe un pitch așa de jos, încât nicio altă viețuitate de pe planetă nu poate să o audă sau să o înțeleagă. Ceea ce mi se pare extrem de trist. Ai vrea seama să vorbești, să nu te înțeleagă nimeni. Mă simt ca în liceu din nou. Un fun fact despre balene, chiar dacă vorbeam de gen squids, care gen se bat între ele. Anyway, inima unei balene albastre este cât o mașină. Și alt fun fact despre the sperm whale, da, are numele amuzant, spermă, haha, și eu am fost clasa 7-a. Crești cu aia, grow up. Eu personal aș vrea să bat un sperm whale 1v1, pentru că au gâtul cât o grefă. Deci dacă intru în gura ei și cumva nu mă mestecă și îi bag piciorul pe gât, o sufoc, eventual o să moară. Sau cel mai rău caz ajung ca Iona. Pentru aia care aveți bacul anul ăsta, știți cine e Iona și ați râs la gluma aia. Sper că ați râs, vă rog, știți că ați râs. Am luat bacul la română, sunt foarte deștept. Următorul pe listă este rechinul fantomă. Și se spune așa pentru că după ce îl vezi, te faci într-o fantomă. La ce mă uit din nou? Îi se mai spune și chimera, care gen, da, arată fix cum mă gândeam că arată după numele chimera. Rechinul fantomă trăiește în Australia, de obicei la minus 8500 feet. Știu că noi folosim metri, doar că feet. Picioare. Un fun fact despre ei, pe lângă că arată așa, scheletul lor este făcut doar din cartilagiu, ceea ce 100% a mâncat cineva chestia asta. Ele am mâncat cartilagiu. Știu că australienii sunt ciudați cu aia sau asta, au mâncat minim unul. Doi la mână luminează în întuneric. De ce? Nu știu, nimeni nu știe. De ce orice? De ce existăm în pula mea? De ce există așa ceva? Mă jur, Dumnezeu doar făcea Pokémon cu aia și gen, nu i-a ieșit bine și i-a aruncat în ocean să nu-i vedem, de-aia nu-i lumină acolo. Încă un fun fact, dinții lui sunt ca un burghiu, deci baftă cu aia. Dacă nu faci infart când îl vezi, să sperăm că nu-ți mai repede decât o fantomă sau ajungi una. Încă un fun fact, mai mult, bine, nu e fun fact, e mai mult o plângere de la mine. Mă jur că Dumnezeu a făcut Pokémon. Pe lângă că ăsta e cum e, adică uite-te la el, nu mai trebuie să zic nimica și luminează în întuneric. De ce țiparii există? Pentru că cum adică sunt șerpi în ocean care produc electricitate. Și sunt toți femele, nu știm cum se reproduc, se duc în triunghiul Bermudelor, o dată pe an, să se reproducă și pe aia se întorc. Coaie, dacă nu știam că e adevărat, m-aș fi făcut singur nebun. Ce pula mea este peștele ăla? Următorul nu e neapărat o specie, dar este rechinul somnoros din Groenlanda. Acest puștan năzdrăvan are 400 de ani. Ăsta exista când ea viteazul încă se gândea ce pula să facă mâine pentru prânz. Aproape la fel de bătrân ca Diriga mea coaie.
Și l-am pus în video ca să vă spun încă un fun fact despre rechini, pentru că îmi plac rechinii. Rechinii sunt mai vechi pe planeta asta decât copacii. Rechinii au existat înainte să existe inelele lui Saturn, coaie. Și cumva, tot din vina noastră nu o să mai existe curând, pentru că poluăm. Taylor Swift băga mea și pula. Următorii pe listă sunt Meduzele gnetophora, sper că așa se pronunță, nu știu. Ăștia sunt ei, ele, pula mea, nu știu, e 2025, mă scuzați. Arată ca niște jucării de la gen Târgu Comunei, nu știu, Ziua Alexandriei, dai fucking 15 lei pe chestia asta și eu ai așa pe un bălț și un bălț. Fun fact, și ele te electrocutează. De ce există atâția pești care te electrocutează? Stați în apă. Apă și electricitate nu e bine. Cum ați evoluat în halul ăsta? Also, alt fun fact. O specie de meduză este nemuritoare. Am uitat cum se numește, dar pur și simplu gen nu moare. Când ajunge la bătrânețe încât să moară, o ia de la început de la zero. De ce nu copiem și noi asta? Adică putem să ne zicem pe altă planetă, de ce nu vedem cum îi băgăm ADN-ul la meduza aia, în ADN-ul nostru, să nu mai vorbim nici noi de bătrânețe? Nu știu. Facem mutanți? Probabil, pula mea, nu ne-am învățat niciodată greșelile din filme. Aia e, vreau puteri de meduză, cu aia poți să electrocutezi oameni să fii immortal, hell fucking yeah. Alt fun fact, dacă o tai în două pe asta, nu moare, se multiplică, acum sunt două. La fel ca clipul ăla din Gamul cu bacteria. De la una o pornim bacteria, apoi două devenim bacteria. Și ultimul nostru pește sau demon, în pula mea, de pe listă este peștele Candiru, care nu este în ocean practic, dar tot vreau să-l pun aici, pentru că simt că mai mulți bărbați trebuie să știe de el. Peștele Candiru este aproape invizibil în apă, e între 2 și 7 cm și este un parazit pe scurt, este ca un vampir. De ce este ca un vampir? Pentru că acesta îți intră prin uretră, pe unde faci pipi, în caz că nu știi ce e aia, se bagă pe acolo și începe să sugă sângele. Și trebuie să te oprești cât de repede poți sau o pierzi. Ei, iubesc să fiu bărbat. Măcar la ciclu, pula mea. Și dacă ăsta a fost și videoul în care m-am instrucat cu moșanul, deși este frumos, are niște creaturi în el de mă fac să fac doar duș sau să nu mă mai spăl deloc. Sper că v-a plăcut, dacă vreți să vedeți mai multe videouri de genul care urmează să iasă, pentru că nu le-am făcut încă, dați acolo un like, un subscribe ca să mă motiveze și pe mine puțin și să fiți la curent. Eu am fost Ciprian, vă pup și noapte bună, poftă mare la ea care ați mâncat, nici nu mai știu ce zic cu aia. M-a distrus peștele Candiru.